polițiști au bătut la ușă și au invitat-o să-și ia copilul din maternitate. După mai multe zile de infern și un scandal conjugal monstru, doamna în cauză a descoperit că totul se trage de la faptul că s-a pierdut buletinul, chiar altcineva s-a folosit de identitatea ei. Claudia Șiștac și-a pierdut actul de identitate acum 2 ani. Documentul a fost găsit de o altă femeie care nu a evitat să-l folosească în luna ianuarie, când s-a dus să nască la maternitatea din Brașov. Apoi a dispărut fără să-și ia prumbul. Buletinul a rămas la registratura, polițiștii s-au dus blonzi la adresa, convinși fiind că a găsit